Mulțumim că ați avut răbdare cu începutul un pic mai lent, dar traficul și vremea mai puțin favorabile ne-au întârziat și pe noi. Mulțumim oricum că ați venit în seara asta. E ultima zi a expoziției și ultimul prilej în care, de fapt, îmi dau seama că am spus greșit, poate nu e chiar ultimul prilej, poate e unul dintre primele, de fapt, ocazii cu care discutăm sau începem să ne gândim la ce au însemnat ultimii 25 de ani de arhitectură românească din 2000 până în prezent. Noi am început demersul ăsta și cred că e cumva și un privilegiu și o povară pentru o editură să treacă prin procesul ăsta, pentru că dacă la început, nu știu, entuziasmul ideii și a cercetării ne-a cucerit și ne-a învăluit pe deplin, pe parcurs ne-am dat seama că de fapt e o muncă colosală și o responsabilitate mare, pentru că în toți anii săi de existență, adică 24, la anul o să împlinim și noi 25 de ani, practic în acești 24 de ani de existență, editura Iglu a funcționat ca un observator al acestei al arhitecturii și nu doar că a funcționat ca un observator, dar a și arhivat toate proiectele care practic toate proiectele care s-au construit și care s-au întâmplat și care au trecut prin paginile revistei. Și având ocazia să dezarhivăm toată această informație acumulată, ne-a oferit nu știu, ne-a dat un răgaz special de a observa cu adevărat transformările și progresele profesiei. În cadrul expoziției, pe lângă cele peste 118 mai precis proiecte pe care le-am expus, exclusiv proiecte de arhitectură, ne vom ocupa probabil și de proiecte de arhitectură de interior sau de design cu o altă ocazie. Spațiul, timpul nu ne-a permis să ne extindem mai mult de atât. Însă, pe lângă aceste proiecte, am realizat o serie de interviuri cu 11 dintre arhitecții pe care îi considerăm fruntașii ai acestei perioade și scânteile, dacă... Mulțumesc! Cu doi dintre ei suntem în această seară aici, Iulia Stanciu și Șerban Țigănaș. Vă mulțumim că ați venit. Mulțumim pentru invitație. Noi și numele. L-am zis. Aș vrea să începem... Mi-am notat câteva idei aici, o să le tot investighez pe parcurs. Aș vrea să începem poate printr-o notă personală a fiecăruia dintre voi și să ne spuneți când v-ați dat seama pentru prima dată că vreți să fiți arhitecți, că vreți să urmați această profesie. O să-ți dau și ție microfonul, dar o să încep eu. O să încep eu? Da. Când mi-am dat seama... Deci, parcursul meu profesional era asigurat de mult din familie, pentru că aveam doi părinți arhitecți, desenam binișor, toți prietenii părinților mei erau arhitecți sau din domeniul acesta, deci era de la sine înțeles că asta o să fac, o să fiu arhitect. Acum, sigur că lucrurile se întâmplă într-un parcurs normal până la un moment dat, prin anul 3, când m-am gândit că nu înțeleg absolut deloc ce se întâmplă la îndrumările acestea de atelier și eram foarte ambițioasă, cred că într-un fel am rămas și era să abandonez subiectul pentru că nu concepeam să nu pricep despre ce este vorba și de ce proiectele mele la care m-am implicat mai puțin luau o notă bună și cele la care eram cu sufletul pus acolo pe treabă nu păreau să aibă succes. Ascultam diverse îndrumări. În fine. Și cred că întâlnirea importantă care mi-a dat măsura unui sens de a continua facultatea a fost cu un profesor
cum e bine în general să se întâmple, să îți găsești un maestru după care să te duci și acesta a fost profesorul George Filipeanu. Sigur că e deja o personalitate pierdută în istoria facultății și acum dacă stau bine să mă gândesc să-mi aduc aminte corecturi formidabile sau vorbe nemaipomenite ale profesorului, nu știu să vă spun direct, dar știu că avea un fel dubitativ asupra tuturor lucrurilor care îl înconjurau, asupra arhitecturii. Era omul care pleca cu aceste gânduri acasă și se întorcea cu foițele mototolite în buzunar la ce s-a gândit din proiectele noastre și cred că ăla a fost momentul în care mi-a început să-mi placă foarte tare această profesie care poate să te facă să gândești lumea altfel sau îți dă libertatea să pui la îndoială ce există. Deci cred că ăla a fost momentul. Era mai grea întrebarea dacă mă întrebai de câte ori mi s-a pus întrebarea când mi-a venit ideea să mă fac arhitect, că nu știu, că de foarte multe ori. Dar cred că tot ca Iulia, așa de foarte, foarte multă vreme, pentru părinții mei n-au fost arhitecți, au fost ingineri constructori, dar desenau extraordinar. Erau 3 mâini care desenau, că tata era ambidextru și desena fenomenal și cu stânga și cu dreapta. Și bunicul meu picta și am ucenicit de la pregăti pânze, rame și alte chestii până la desena și așa mai departe. Și la un moment dat, cred că bunicul m-a influențat cel mai mult când mi-a spus că dacă mă interesează arhitectura, că mă jucam, făceam machete, imaginam lucruri, lucrul ăsta e foarte bun pentru că o să pot să am o lume a mea. Adică pot să-mi imaginez o lume a mea, indiferent de ce vor ea din jur. Nu știu dacă a avut dreptate 100%, dar așa, pentru a ți-o imagina și a încerca cel puțin să schimbi lumea, a avut dreptate. Și lucrul ăsta m-a bucurat foarte mult. Acum mă iau un pic după tine, pentru că ai povestit de școală. În anul întâi mi-aduc aminte că am avut o mare decepție la primul proiect, deși am pus mult suflet, exact așa cum spui tu. M-am enervat așa de tare de notă obținută că m-am dus pe acoperiș la școală și am ars macheta, i-am dat foc, dar am făcut poze în timp ce ardea. Și după aia m-am dus la telefoane pe Victoria, acolo, la telefoanele alea cu fise și mi-am luat un punct de fise să dau interurban, să o sun pe bunica să-i spun că eu vreau acasă, că eu sunt de la Cluj, că vreau să mă întorc, că nu cred că mă potrivesc aici. Și mi-a zis să le mai dau o șansă, să stai liniștiți, mai ai răbdare și am avut un pic de răbdare. Și au apărut și modelele și mentorii și pentru că m-ai provocat cu George Filipeanu, pentru mine a fost foarte interesantă relația cu Puiul Lungu, pe care nu l-am avut la atelier. L-ai avut tu. Și mergeam, lucra la alți ani de zile și eu știam de el de la prietenul meu cu care locuiam în aceeași cameră în cămin, care era Johnny Drăghici, dacă îl mai ții minte, din Timișoara, și care tot îmi spunea, mama, ce discuții faine am avut, și atunci am cerut și eu și stăteam la atelier până termina corecturile cu tot și veneam cu totul alt proiect, că eram în alt an, eram cu un an mai mare decât Johnny și cu foarte multă răbdare puiul stătea, mă întreba despre temă, se cupla pe ce aveam de făcut acolo, chestii care m-au impresionat foarte mult și m-a și ajutat foarte mult, pentru că undeva prin anul 4 iar am avut un moment din ăsta în care am vrut să mă fac tăitor de lemne, am vrut eu să mă fac atunci, dar m-am răzgândit și am rămas la arhitectură. Interesante povești. Cred că toți le au, dar acum noi suntem pe scaun aici. Exact. În ultimii 25 de ani, mi-am notat aici, arhitectura românească a oscilat între entuziasmul libertății și nevoia de rigoare. Cum ați trăit fiecare dintre voi această trecere de la arhitectura gestului, de la arhitectura libertății, la o arhitectură a măsurii? Și ce înseamnă astăzi măsura într-o profesie care lucrează totuși între act creativ și reglementare? Când vorbești despre măsură, te referi la reglementări, la normative?
Mă refer în general și la, mulțumesc, și la tendința arhitecturii în ultimii 25 de ani de a se auto-așeza pe sine, de a-și găsi o direcție, de a-și găsi măsura, instrumentele cu care operează. Eu cred că momentul în care am început să practicăm a fost foarte interesant, de fapt, pentru că de unde am lucrat cu postmodernismul în facultate, după aceea au apărut aceste tendințe ale deconstructivismului. Da? Eu pot mai tare. Ok. Așa. Părea că se aude bine. Scuză, dacă... Deci spuneam așa că cred că ne-am format într-o perioadă interesantă cu postmodernismul în anii facultății și după aceea cu primele porniri ale deconstructivismului. Foarte interesantă, însă nu suficient speculată în facultate, pentru că tot ce a însemnat toate teoriile deconstructivismului, în fapt nu ajungeau la noi și școala, trebuie să o spunem, era profund funcționalistă. Dar ce se întâmpla în lume în momentul respectiv era foarte interesant și tot ce am curs, să spunem, în acești 25 de ani, deși poate ultimii s-au dus puțin în altă direcție, era lucrul și căutarea personalității arhitectului. Adică au apărut primele, nu o să spun star arhitecți, dar arhitecți care deveneau exemple, paradigme de urmat. Adică noi învățam Alvaro Siza pe din afară, eram înnebuniți după proiectele lui Tadao Ando, Richard Meier, mă rog, nu mai vorbim că era școala plină, dar erau niște persoane care își formau stilul propriu și cu atât mai mult cei care au urmat și care au început să lucreze mult cu tehnologia, pentru că și simultan se întâmplau aceste mișcări ale tehnologiei în arhitectură și cred că cei mai interesanți așa erau aceia care reușeau să regândească texturile, materialele și lucrurile care țin de construcție într-o nouă așezare în arhitectură, cred. O să mă gândesc așa rapid la Herzog de Meuron, care au fost la momentul apariției uluitori, adică aveau lucrările astea care ne fascinau prin materialitatea pusă la încercare, ca să spun așa. Acum, în lumea noastră, ca să mă întorc la ai noștri 25 de ani, fenomenul nu cred că a fost de aceeași natură și această formare a unor personalități în arhitectură cred că a venit mult mai târziu, pentru că, vai nouă, ca unii trecuți prin comunism și destul de nefericiți în profesie, când am scăpat baierele, ne-am înfruptat foarte mulți din tot ceea ce se vehicula pe piață. Mult și uneori în exces și sunt construcții care au apărut în anii aceștia 2000, ușor de recunoscut, care lucrează cu pereții ăștia cortină îngrozitori, albaștri. Puteți să vedeți ce primării au avut fonduri după aceste semnale. Un postmodernism cam ratat că n-avea bază teoretică, așa să spunem, și a fost nevoie de niște ani ca aceste lucruri să se scuture și, în fapt, arhitecții, cred, au început să caute altceva și să își caute propria cale de exprimare. Cu normele am stat bine, adică noi ne întâlneam cu colegi care emigraseră, care erau în străinătate și tot timpul ne spuneau, măi, ce bine se poate lucra la voi în România, bucurați-vă. N-aveți nevoie să țineți avocatul alături și, într-adevăr, n-am simțit în lucru, la început cel puțin, niciun fel de presiune a autorizării, a normativelor. Sigur că le-am respectat, adică încercam să fim arhitecți corecți în ce făceam. Dar, fundamental, dacă e să definesc cum era biroul nostru la început, dar trebuie să zic că înainte de acești 25 de ani noi am mai avut 10 înainte, nu?
Dar față de cum este biroul astăzi, zilele aveau cu totul altă măsură. Și chiar aș fi curioasă ce părere ai. Vreau să spun că aveam zile întregi în care nu făceam decât să lucrăm, să desenăm, să ne gândim și nu eram stresați de autorizații, de avize, în parte toate lucrurile mergeau. Vreau să spun că dacă erai un arhitect preocupat, pasionat și așa, asta ți aparținea în totalitate. Pe când acum mă bucur când pleacă oamenii din birou, când vine sâmbătă, vine duminică, sunt zilele în care putem să ne gândim la profesie, putem să ne gândim la proiecte mai așa frumos, cum făceam înainte. Și mi-e teamă că Breasla, la ora actuală, este cuprinsă de această frison al normativelor, să spun, fel de porniri care sunt, le zic porniri, chiar că sunt atât de birocratice și atât de departe de ce înseamnă gândul unui arhitect, încât de foarte multe ori, participând la anumite conferințe, mă uit pe ecran și mă gândesc dacă sunt la arhitectură sau la geografie sau la ASE sau la... Deci, acest gând al frumosului nu mai este în primul rând al nostru. Deci era parcă mai bună practica de arhitectură la începuturi. E interesantă întrebarea, nu m-am gândit așa. Trecerea de la libertate la rigoare, parcă ai spus, nu? Pe mine nu m-a bucurat foarte mult libertatea. Libertatea de creație și de a face orice. Pentru că mă enerva ce libertate aveau ăia care făceau lucruri foarte proaste. Și chestia asta în anii 90, acum noi vorbim de la 2000 încolo, că s-a prelungit. Anii 90 au fost fundația pentru anii 2000 și probabil că lucrurile se etapizează gândindu-ne un pic la ce s-a întâmplat după 2007, după contactul mult mai intim cu lumea europeană, explozia călătoriilor și a comunicării și după ce s-a aprofundat și partea de tranziție digitală, care și acolo au fost poate chiar mai mult de o decadă de ezitări, cu un instrument nou, imperfect, care nu te asculta, care nu știa exact ce să faci cu el, care parcă îți dubla, nu? Totul trebuia, de fapt, se desena cu mâna într-o vreme și după aia puneam pe calculator, asta era expresia, am pus pe calculator, nu? Deci calculatorul era un mijloc de reprezentare, o concluzie, nu un instrument de studiu. Evident că după tranziția digitală s-a întâmplat, acum se lucrează cu totul altfel. Dar partea asta de rigoare a normelor și de obsesie un cuvânt care acum îl aud foarte des, am obținut. Da? Am obținut, nu știu, certificatul de urbanism, avizul, autorizația. Am și auzit, am obținut puzul. L-am obținut. Deci asta arată foarte clar unde s-a mutat obiectivul. În obiectivul arhitecturii. Deci sunt în asentiment cu Iulia, care spunea că anii de mai de mult nici nu simțeam lucrurile astea, adică nu aveam în birou sărbătoarea că a ieșit autorizația. Acum apar sticle de șampanie, ceva, chestii, vine și clientul și nici nu simțeam. Ăla era un moment birocratic la început care nu trebuia marcat pentru că nu avea niciun sens, de fapt, era doar o formalitate, știi? Acum este o victorie împotriva asupra societății, birocrației, concurenței, mișmașurilor, eforturilor și așa mai departe. Deci, chiar n-am simțit lucrurile astea. În momentul în care, într-adevăr, a început societatea să fie mai atentă, spun societatea, dar de fapt lucrurile sunt mai stratificate, mai subtile, să fie atentă la ce se construiește mai mult decât la cum se construiește. Nu? Că și asta e o discuție și foarte important, cu asta începi, cu ce se construiește, dar nu poți să ignori cum se construiește.
Ori acum, dacă ne uităm la această birocrație dintr-o perspectivă a obținerii unor autorizații, de fapt obții ce se construiește. Și la nivel de urbanism, și la nivel de autorizare a construcțiilor, de avizare și așa mai departe, iar cum se construiește vine de-abia după aceea, în baza hârtiilor semnate și ștampilate. Ori pe noi la început ne-a interesat cum se construiește. Ce se construiește era ceva care venea de la client. Într-o primă instanță, noi ne-am ferit de clientul public la modul deliberat și voluntar, având teoria că nu e încă matur. Nu că am fi fost noi, dar el nu e destul de matur. Nu știi cum îl cheamă, n-ai cu cine discuta, n-ai un partener de dialog, cred că știu de ce zâmbești. Am în minte un client public cu care voi v-ați ciocnit foarte tare și care, pentru care ați făcut un proiect care aș vrea să-l văd mai repede, că se vede de pe fereastră de la mine, din Cluj, și n-a apărut încă. Și pentru chestia asta, relația cu clientul, care era un om până la urmă sau un grup de oameni, chiar dacă era o companie, o firmă, tot niște oameni erau care începuseră niște afaceri sau erau pe un anumit traseu, mi s-a părut o relație mult mai interesantă în epoca respectivă, deci la începutul, după anii 2000, care a cam dispărut, s-a transformat în altceva. Și acum, dacă stau să mă gândesc că povesteai de birou și de sâmbetele de liniște și de gânduri, acum în birou, de fapt, trebuie să fii foarte atent să nu fie cel cu care vrei să vorbești și te miri după aceea de ce nu-ți răspunde, cu niște căști în urechi și imersat într-un call, cum se cheamă acum, da? Deci într-o ședință din asta online cu un manager de proiect, cu partener, nu știu, ăstea cu 25 de ani, nu existau. Și era cu totul alt tip de comunicare și de interiorizare sau de exteriorizare. Deci, libertate, constrângeri, cred că erau alte libertăți, alte constrângeri paralele cu ele și acum raportul ăsta între libertate și rigoare cred că e necesar și cred că trebuie să existe în permanență. Niciuna dintre ele nu poate ocupa tot spectrul, că e absurd. Și cred că un raport bun ne dorim cu toții. Acum, probabil, în zilele noastre, arhitectura e foarte amprentată de această luptă cu birocrația, mai mult decât trebuie, în opinia mea, și sper ca lucrurile să se niveleze, să se echilibreze cumva. Spuneam sau am concluzionat, să zicem, împreună în interviuri, că arhitectura, cel puțin în perioada asta, în ultimii 25 de ani, a fost influențată de societate, de felul în care s-a dezvoltat în paralel și societatea. Dar poate funcționează întrebarea și invers. Credeți că arhitectura a influențat, sau că exemplele bune, poate, de arhitectură, dar chiar și cele rele, au influențat felul în care gândește sau în care se mișcă societatea sau felul în care se dezvoltă ea? A avut și ea puterea să influențeze la rândul ei? La nivel de societate pot să spun cum așa cred, nu, absolut deloc. Pentru că eu cred că să poți să influențezi ceva, acolo trebuie să fie sămânța care să primească sau terenul fertil care să primească însămânțarea. Ori mi se pare că o societate care nu are educația pentru arhitectură, și aici e un off pe care l-am direct, pe care mi l-am asumat așa, cumva ca program de profesie, care nu-și înțelege patrimoniul, nu poate să primească exemplele care sunt unele excepționale. Acum deja putem să vorbim de exemple de arhitectură excepționale și la noi, dar care sunt singulare, sunt foarte puține, unii nu le înțeleg, parcă nu le văd. Suntem într-un limbaj diferit. Și da, deci cred că societatea în ansamblu nu a fost influențată. Însă, cred că întrucâtva șansa apariției acestor exemple excepționale este și schimbarea
comanditarului, privat de cele mai multe ori. Pentru că cei care au început să aibă inițiative din acestea, care nu reprezintă neapărat societatea, sunt oameni care încep să fie informați, în orice caz, cultivați, care vin la arhitecți, la unii arhitecți chiar mai bine pregătiți decât ei. Și sunt oameni cu care poți avea un dialog. Asta este foarte interesant, că acum și noi așa ne-am făcut obiceiul să lucrăm ca la concursuri, încercăm să ne permitem la vârsta asta acest lucru. Când vine cineva și îți spune are o anumită temă în gând, să condiționăm cumva această temă de obligativitatea unui dialog. Adică eu înțeleg ce dorești, dar încercă să fii deschis ca să auzi ce pot să spun și s-ar putea să pot să-ți dau mai mult decât ai acum în minte. Deci, cred că aici lucrurile merg foarte bine. Mai cred că societatea nu poate să perceapă această schimbare și ce poate să aducă bine arhitectura, din păcate, pentru că administrația nu-și face treaba. Adică acea parte din cei care conduc, nu? Care sunt acum la putere, Ministerul Culturii, să spunem că am vorbit de patrimoniu, dar primăriile nu pun accent pe valoarea și calitatea arhitecturii atâta vreme cât nu încurajează concursurile de arhitectură, nu le promovează, nu dau aceste exemple bune celorlalți. Deci, atâta vreme cât primăriile vorbești de clienții publici, da? Este îngrozitor să lucrezi cu clienții publici. Noi prin concursurile pe care le-am dat, ne-am lovit de asta și pot să afirm cu convingere că este un absolut eșec. Deși am câștigat foarte multe concursuri. Cred că administrația trebuie să aibă deschiderea de a înțelege arhitectura, de a-și da seama ce implicații are când intră într-un concurs, să-l ducă până la capăt, deci să poată să ia tot parcursul și apoi să se mândrească cu ce obține. Să încurajeze actul de arhitectură, pentru că n-are decât să-i facă foarte bine. Deci, nu știu, la un moment dat poate că am deviat de la subiectul tău, dar Șerban completează. Și administrația face parte din societate sau oglindește sau... Exact. Părerea mea este că în mod cert se poate vorbi despre o astfel de oglindire reciprocă. Dar evident că ea nu este directă, nu este omogenă, există mai multe Românii, există capitala unde se întâmplă foarte multe lucruri, există orașe mari în care se întâmplă alte lucruri mai repede decât în alte părți sau niciodată în alte părți. Există România profundă, există tot felul de pliuri și de nișe. Uite ce se întâmplă în Secuime, de exemplu, cu arhitectură extrem de interesantă și care poate să inspire acum mult mai mult decât ceea ce a făcut ea acolo, izvorâtă din cultura locului și din anumite dorințe absolut firești de a-și păstra o identitate și așa mai departe. Deci eu cred că societatea cu arhitectura se oglindesc cumva reciproc și le iau pe rând. Deci, în primul rând, această lipsa culturii generale, nu unei culturi de arhitectură, nu putem avea pretenția asta și nici nu există probabil loc pe pământ în care oamenii să fie extrem de cunoscători în ale arhitecturii și să fie niște clienți absolut elevați care elevează ei arhitectul și arhitectul trebuie să țină pasul cu pretențiile imperatorului, nu? Nu există un astfel de la o cultură generală și un mediu construit în care te înconjori cu lucrări de bună calitate. Deci chiar mă gândeam un pic, fac o mică paranteză, dacă ar fi această istorie arhitecturii extraordinare pe care ați spus-o pe Simeze, ar trebui să o punem pe o hartă, ar fi un rezultat probabil extrem de interesant și ați vedea cum se concentrează în anumite locuri.
Și cum există pete albe ca pe vremea sau înainte de vremea marilor descoperiri. Deci există locuri, în opinia mea, în care n-a sosit încă arhitectura. În România, în ăștia 25 de ani. Și există locuri în care ea, pentru că a sosit, s-a consolidat, s-au creat niște dorințe, niște standarde. Am auzit nu de puține ori vorbe de genul aș vrea ceva cel puțin la fel de bun ca ceva ce s-a construit deja, ce am văzut undeva că există în România și nu într-o revistă. Deci am trecut de epoca aia cu vreau o casă mediteraneană la Buzău. Deci sunt modele și circulă modelele și ele influențează. Dar influențează foarte puțin, adică aici sunt perfect de acord cu Iulia că dacă facem o secțiune, o medie, extragem o părere generală, suntem exact acolo unde ai spus. Deci lucrurile sunt dezamăgitoare încă, din păcate, dar eu încerc să-mi păstrez optimismul și să spun că e mai bine decât acum 25 de ani. Și se vede și pe pereții și în paginile revistelor și așa mai departe, dar încă nu e destul de bine. Și acum două vorbe despre concursuri. Da, bine, nouă ne-a ieșit cu concursurile. Știi foarte bine că am reușit am avut o situație paradoxală. Nu? Am reușit să facem un act cu primarul de la noi, cum că toate lucrările publice se fac prin concurs de arhitectură după regulile unui internaționale promovate de ordin. Și actul ăla e și acum, îl mai am undeva într-o mapă și e valabil. Și datorită lui, cam jumate numeric din concursurile de arhitectură din România s-au făcut la Cluj. Și bineînțeles că mai e mult până departe, că n-ajunge să se facă concursurile, trebuie să se construiască, trebuie să se ducă la sfârșit, trebuie să nu se altereze soluția respectivă și ideile și aici mai e mult de lucru, dar problema cu concursurile și paradoxul de care vreau să spun este că la un moment dat nu făceam față. Nu puteam organiza câte concursuri ne-ar fi dat ăștia să facem. Asta era acum vreo 8-10 ani de zile și asta a fost problema noastră, arhitecților. Noi n-am reușit să organizăm suficiente concursuri la standardele pe care le vrem, pentru că un concurs se face greu. Adică trebuie o temă foarte bine fundamentată, trebuie foarte riguros ales juriu, trebuie găsite echilibrate toate butoanele. Uite, și ca și distanța asta cu microfonul, dacă nu ții la distanța bună, concursul se strică. Și noi n-am avut puterea ca organizație, ca oameni, n-am avut puterea să facem câte concursuri vreau ăștia la Cluj să facă. Și atunci au început să zic, ok, ăstea le facem prin concurs, ăstea nu. Și noi era o ciudă imensă că pierdeam această oportunitate, dar n-aveam încotro. Deci, efectiv, n-am reușit. Și aici ia un pic și pe noi incapacitatea asta de a convinge și de a aduce lucrurile într-o zonă din asta a competiției. Pe de altă parte, tot apropo de concursuri, ele sunt epuizante. Adică nu știu, voi ați fost la foarte multe dintre ele și mai sunt câteva birouri nu le numer pe degete, dar care și-au propus să nu rateze nicio provocare, să spun așa, pentru că este o provocare. Și sunt epuizante, sunt câte concursuri poți face fără să câștigi niciunul. Adică chiar cățărându-te pe podium acolo, ba pe 2, ba pe 3, ba o mențiune, sau să-l câștigi, cum ați pățit voi, cu Muzeul Național de Istoria României și nu vrea clientul să-l facă. Și să ajungi și prin... Se înregistrează, pot să spun că am câștigat procesul cu clientul. Este măcar atâta. Da, dar vezi că la următorii 25 de ani poate ne mai întâlnim să povestim, că merg lucrurile foarte, foarte încet. Sau cum e cu Brașov acum, cu rulmentul, care
giga concurs. Unii dintre colegii mei chiar spuneau că au fost... Și Piața Sfatului. Și Piața Sfatului, voilà. Au fost 3 concursuri într-unul singur, era unul de restaurare, de arhitectură, era unul de urbanism și era unul de peisagistică. Și dacă stai să te uiți mai atent, probabil că erau vreo 5-6 concursuri în ăsta de la rulmentul. Deci încărcat așa foarte mult tema, epuizant munca asta, să se schimbe primarul și să zică, nu e cazul, nu avem nevoie. Primarul ăla dinainte era cu care ați semnat voi concursul și el l-ați organizat și noi nu. E și o lovitură pentru concursuri, că scindează puțin încrederea unei echipe că proiectul va putea fi până la urmă dus cu succes până la capăt. Mă gândeam la un moment dat, sau nu știu, scriind introducerea pentru expoziție, formulase așa frumos arhitectura românească care și-a găsit sau își caută o voce. Da, și sună oarecum poetic, simpatic, poate chiar naiv, dându-mi seama ulterior că poate întrebarea are sau mai are sau, nu știu, a avut arhitectura românească o voce, e greoaie și poate nu e o direcție interesantă. Vorbim despre cum e vocea, e alto, e bariton, e prăbușită. Cred că știm cum e vocea, nici asta n-aș întreba neapărat, dar m-am gândit la altceva, m-am gândit poate la permanențe și la lucruri care v-au însoțit. De fapt, în ăștia 25 de ani așa, ca sintagmă temporală, pentru că ne-am folosit de ea în expoziție, dar de la începutul carierei sau de la începutul profesiei și până astăzi, ce valori v-au însoțit, ce valori au rămas cumva imutabile? Dom'le, ca să spun așa drept, cred că întotdeauna, și asta nu m-a părăsit niciodată, am simțit o mare responsabilitate. Adică asta m-a făcut să lucrez foarte greu, dar aici e probabil și firea mea. Foarte stresată, să mă duc de 1.000.000 de ori pe șantier. În fine, da, deci acest gând că suntem responsabili de ceea ce facem acolo, cred că vine și din faptul că sunt, în general, o persoană empatică și mă gândesc că omul ăla își pune poate toate resursele în ce îi fac eu acolo și că s-ar putea să nu iasă bine și, în fine, deci asta cred că a fost important. N-am fost la fel Deci, unele lucruri au venit pe rând, așa, și cred că foarte mulți arhitecți pleacă în profesie fără să realizeze foarte bine și vrăjiți de ce frumoase arhitectura, ce putem să facem extraordinar, dar, în fapt, foarte puțin conectați direct la subiect, la oamenii cu care suntem alături și la oraș, aș spune. Deci, cred că una dintre valorile esențiale este aceea patrimoniului de care suntem înconjurați, a orașului, a bunei locuiri. E o valoare să poți să gândești chiar și o casă, oricât de mică, descompusă în locuri ale binelui de a sta într-un fel. Ca orașul, nu? Să fie altfel construit decât din obiecte, ci dintr-un mod de a le pune împreună. Nu știu cum s-ar putea numi această valoare, dar cred că, da, este fundamentală. Valoarea patrimoniului pentru mine a fost o revelație așa, îmbuscată a venit. Pentru că noi făceam arhitectură modernă, adică, contemporană, așa, și chiar și când am făcut o casă veche, tot cam așa, nu prea aveam habar de ce se întâmplă acolo și regret, mă gândesc acum ce greșeli am putut să fac, în fine, la prima lucrare. Dar a doua era o casă mutilată. Deci,
am văzut această chestiune a unei case care era mutilată de arhitecți. Fără să le pese. Și am avut acest sentiment de revoltă și am mai avut ceva simultan, că acea casă mutilată își arăta interiorul, adică încă mai arăta măiestria cu care fusese construită. Și mi se pare că a trece prin desfacerea unei case când faci patrimoniu, când lucrezi pe o casă veche, e aproape o lecție pe care trebuie să o ia orice student, orice arhitect vrea să înțeleagă ceva. Când o vezi cum se desface. Pentru că dacă ne uităm la casele vechi, aveau o măiestrie ăștia și știau atât de bine să le facă. Nu pe afară, adică ce se vede pe afară, dar tot ceea ce se vede pe afară este intrinsec legat de interiorul casei. Și asta este extraordinar de frumos, este ceva încântător, ceva ce am pierdut la ora actuală în construcție aproape cu desăvârșire. Adică nu chiar cu desăvârșire, dar suna bine la sfârșitul melodramei. Nu cu desăvârșire. Știți cine cred că mai reușește să lucreze așa? Arhitectura minimalistă. Paradoxal. Pentru ca să poți să lucrezi minimalist, trebuie să ai interioritatea foarte bine asumată. Deci, da, asta. Și din momentul în care am început chestia asta, chiar și ce fac nou este cu totul altfel. Adică le înțeleg cu totul altfel pentru că îmi dau seama că nu e o chestie, nu poate fi ceva superficial. Chiar dacă greșești ceva și după aia pui pe deasupra, nu-i bine. Nu-i bine. Chiar dacă poți să... Ori noi avem... acum avem cultura siliconului. Cultura texturatului care se dă pe deasupra, în fine, și care crapă în următorul sezon. Deci asta e... Mi-ar plăcea să stau în public și să vă ascult, dar ca să răspund, aș spune întâi așa, că la un moment dat mă gândeam că arhitecții pe care îi admir și sunt o sumedenie și de-ai noștri și din alte părți și din alte timpuri și contemporani și cred că toți trebuie să avem un univers al admirației, pentru că de acolo înțelegem lucrurile, nu neapărat pentru inspirație directă, că aici este o foarte mare discuție despre cum îți preiei inspirația sau care este limita între a imita sau a înțelege și a transpune în felul tău ceea ce ai înțeles de la alții. Dar la un moment dat îi vedeam pe aceștia împărțiți în două categorii mari. Cei care și-au transpus, au construit o manieră, povesteai tu de vremea școlii, de Ando, știu eu, de Maier, ai pomenit niște nume și la un moment dat de Herzog și de Mero, dar ei nu se încadrează încă prima categorie pe care o menționez eu acum, și aceea cei care sunt recognoscibili, care au un stil, care au o manieră, vezi un proiect și zici, asta pare că, și te uiți acolo, e de acela, e în maniera lui, e consecvenție și cei care încearcă cu fiecare proiect, nu-l poți recunoaște. Trebuie să-ți spună cineva, trebuie să scrie în revistă sau pe internet sau unde te uiți, că e de Herzog și de Mero, pentru că pe ăștia, și eu mă uitam foarte atent la Isozaki, spre exemplu, care se reinventa cu fiecare proiect. Nu puteai să... după aia îți dădeai seama. După ce citeai cine a creat proiectul respectiv, zicea, da, înțeleg acum, dar nu existau acele elemente pe care le-ai mai văzut în alt proiect, acel set de materialități pe care le combina în aceeași formulă, știu eu, grafica, înțelegem despre ce vorbim. Deci astea erau cele două categorii. Niciodată nu m-am gândit că am putea face parte într-o categorie care și-a găsit o manieră cu care poate călători prin timp. Și acum cred același lucru, că la fiecare proiect trebuie să încercăm să ne găsim pe noi înșine și să ne apropiem cât mai mult de ceva bun.
Și asta ar fi valoarea, încercarea pentru mine. Și sunt proiecte la care regret că n-am încercat destul și le simt ca atare și sunt proiecte la care am fost mulțumit și am zis da. Din perspectiva mea, a echipei, a celor care am lucrat la proiectul respectiv, noi suntem mulțumiți, noi știm ce am vrut acolo și cred că ne-a ieșit în măsura în care putea să ne iasă sau am reușit să transpunem lucrurile. Deci asta ar fi probabil, din perspectiva mea, cel mai important element, indicator de valoare, a încerca destul, a te strădui, strădania. Pentru că, hai să recunoaștem că arhitecți, există contexte, există situații în care zici, nu chiar ca cu vulgaritatea lui atât s-a putut, dar te oprești undeva. Te oprești, cedezi, depui, obții, construiești și așa mai departe. Și un alt element pe care îl văd ca valoare și ca indicator, pentru că după ce am depășit faza aia cu noi nu lucrăm cu statul român și cu clientul public, am ajuns să lucrăm foarte mult cu clientul public. De ce? Pentru că clientul public, prin natura lui, este obligat să facă clădiri pentru toți. Lucrul ăsta nouă ne-a dat o foarte mare satisfacție pentru public. Nu neg, e o mare satisfacție să faci o clădire pentru un om sau pentru o familie sau pentru elevii dintr-o școală sau așa mai departe, dar e o satisfacție de alt tip, nu spun mai mare, mai mică, mai număr oițele, când clădirea respectivă devine extrem de importantă și interesantă pentru numere foarte mari de oameni, pentru comunitate, pentru oraș, pentru... Așteptam această clădire de nu știu când, am auzit vorba asta, nu știu, niște oameni care se plimbau, aveau baston și așa mai departe. Uite, în sfârșit a apărut, deci e un tip de satisfacție și valoarea la care mă refer este cea a faptului că echipa, pentru că toate aceste proiecte se fac în echipă. Nu pot să am pretenția, chiar am o problemă foarte mare când sunt asociat cu o lucrare care a făcut-o biroul meu. Birou în care sunt eu partener, că am un partener care e inginer constructor și multă lume mă felicită că m-am asociat cu el ca persoană și cu un astfel de om complementar arhitectului. Și au dreptate. Și eu sunt mândru am fost foarte inspirat, unul din momentele de mare inspirație când mi-am găsit partenerul de birou. Ori aceste echipe îți dau o mare satisfacție când vezi că cei care participă la un proiect, sunt mai mulți oameni, îl simt, îl înțeleg, încep să vorbești aceeași limbă, trag pentru valorile proiectului. Pentru că sunt cei care fac structura, sunt cei care fac detaliile, sunt cei care, că nu mai e de mult un one-man show, de fapt nici n-a fost, cred că ultimii 25 de ani deja echipa noastră crescuse și am început să abordăm proiecte de o anumită amploare care necesitau o echipă mai extinsă. Cam astea două valori așa, în rest cred că putem vorbi foarte mult despre valori, dar mai cred un singur lucru și cu asta închid intervenția. Cred că valorile se adună. Deci pe măsură ce trece timpul și experiența noastră de arhitecți, a fiecăruia, a echipelor și așa mai departe, care la un moment dat combină tinerețe cu experiență, oameni de diverse categorii și care sunt complementari sau din contră nu reușesc să își pună gândurile pe aceeași pagină, lucrul ăsta evoluează și valorile acestea nu se schimbă, dar devin tot mai multe, se adaugă altele și altele. Și începem să ajungem la lucruri foarte subtile care țin de satisfacția celor pentru care ai lucrat, care încercăm să o măsurăm, țin de felul în care casele îmbătrânesc, care ăsta iar e un subiect extrem de interesant și casele trebuie gândite să îmbătrânească pentru că e în natura lor să devină mai frumoase după ce trece timpul și nu invers.
Cam așa. Hai să dezarhivăm proiectele voastre. Au. Și hai să vorbim de fiecare dintre voi, de unul dintre proiectele expuse în expoziție și de povești din spate, necunoscute publicului, dar pe care le putem scoate acum la iveală. Ca Saturn. Și la tine urmează... Nu spune înainte. Bine? Și mă rog, ce ați vrea să știți de la Casa Turn, adică... Ceva interesant din șantier. Cred că... Deci cred că a fost o lucrare... Eu n-am fost implicată mult în această lucrare, așa că, într-un fel, cred că era bună pentru Florian această întrebare. Dar pot să spun că a fost o lucrare care a mers relativ ușor, pentru că au fost niște beneficiari care au fost repede cuceriți așa de lucrare, le place, dar ca Saturn. Turn. Locuiesc acolo? Dar tocmai asta era darul. Deci, puțin una dintre fete. Pentru că nu sunt din București, deci au în altă parte rezidența și toate planurile erau pentru fete când o să se mute, că o să facă, o să treacă. Fetele au plecat la studii în străinătate, dar asta e ceva ce toată lumea știe. Și, mă rog, și-au găsit alt rost. Deci casa nu e nici acum locuită. Și cred că ar fi două lucruri așa frumoase, sau poate chiar trei, ca să ne amuzăm puțin. Deci, întâi una mai puțin amuzantă, că e una dintre puținele lucrări la care aici a lucrat echipa de la Vlad Group. Era o echipă specializată în restaurări. Spun era pentru că s-au desfințat. O echipă specializată în restaurări și cei care au specializarea asta de restaurare, știți bine, au niște muncitori cu totul aparte, adică au o mândrie a profesiei, cei care au calificare, pe care nu o prea întâlnești în alte șantiere. Deci era un șantier nou, o casă nouă, care se lucra cu muncitori specializați, calificați în restaurare. Și într-o duminică de dimineață s-a dus Florian pe șantier și se cânta. Era unul dintre fierarii care făceau pergola din spate și venise special pentru că vroia să iasă extraordinar și muncea cu mare veselie. Era un personaj, Nea Vasile. Nea Vasile era un tip care era specializat în chestia, fierar, dar care era capabil să facă lucrări de mare finețe și pentru care după aceea am făcut câteva scări cu Nea Vasile. Fiecare element dintre ăsta era o mare provocare. Adică era ambiția lui să o scoată perfectă. Din păcate, în urmă cu 2 ani l-am pierdut pe Nea Vasile, deși tonusul lui a rămas același până în ultima clipă. Asta, da. A doua a apărut în momentul în care casa a început să se mobileze. Foarte interesant că dacă n-ai de gând de fapt să stai acolo și așa, era destul de goală. Casa, știți că e o casă comunicantă. Nu știu dacă aveți idee de proiect, dar e o casă care comunică așa, e deschisă. Și domnul Sturza, care mai vine uneori să vadă ce mai facem, a vrut să vină pe șantier și se cam terminase și a mers pe șantier și, mă rog, s-a plimbat, s-a uitat, nu știu ce. Era casa goală și era refolosită deja de ceva timp, dar era gata. Și ne-a sunat după un timp, după ce a văzut lucrarea și a zis, măi, zice, mă gândeam așa, cum să-l convingem pe beneficiarul ăsta să punem un pian acolo, să vedem cum răsună casa. Asta a fost absolut minunat, da. În fine, nu s-a făcut. Șerpan Sturza are
povestea asta cu pianul. El a mai Cu pus pianul, piane da, în dar mai nu, multe dar, locuri. se E omul care gândise- pune piane. Se gândise că această casă, așa cum era conformată, probabil că ar fi sunat foarte bine și era o cutie de... Deci ne-a plăcut ideea de a face din arhitectură o cutie muzicală, așa, de rezonanță. Și după aceea, casa, acum, noi am râs chiar de una zi în birou pentru că am început să lucrăm la extinderea casei Turn. Da, de fapt, casa Turn nu e o casă Turn, adică ea a ajuns Turn pentru că nu s-a construit în stânga și în dreapta. Dar, de fapt, ea e o casă înșiruită, construită pe limite și asta întotdeauna ne-a amuzat, cum a ajuns ea să fie numită casa Turn. Da, bun. Și acum urmează să se facă o extindere pentru că planurile totuși să stea acolo există și extinderea trebuie să fie aproape nimic. Adică vor un lift, că trebuie să ajungi pe multiplele etaje, totuși o casă dezvoltată pe 3 etaje și ar vrea o grădină, o seră, ceva așa. Bun. Și doamna care este soția, care a participat la acest proiect, dar cu oarecare discreție, când a început a văzut casa, îi place să colecționeze și a început să adune. Și a adus în prima zi un tablou. A doua zi, a treia zi, la a patra vizită, era plin de fel de obiecte și acum, pentru că avem o echipă care lucrează din birou și care au zis, bun, lucrăm pentru un proiect, dar parcă dacă se poate să intrăm și noi alături, și Florian a zis, nu se poate pentru că toate lucrurile sunt stocate până în ușă. Nu se poate intra. În fine, asta e gluma biroului. Deci atâta pot să spun despre Casa Turn deocamdată. Da. E suficient. Cluj Arena. Că se extindă. Da, în 2012, primăvară târzie, soare, o zi frumoasă, duminică. Era un grup de studenți din Timișoara care veniseră în vizită în Cluj și Claudiu Toma, care era proful lor, de anul 2, m-a sunat și îmi zice, nu ne duci pe Cluj Arena, pe stadion, să vizităm, să vedem, cum să nu, cu plăcere. Și i-am luat, erau vreo 25-30 de oameni, un cârd semnificativ așa, și ne-am plimbat și la un moment dat ajungem undeva pe Gradene, undeva la Peluză eram și văd că mai pe centru, mai la tribuna principală, era așa un stol de costume negre și bleu marin și ne-am dus spre ei și la un moment dat se ridică unul, era clientul, era președintele Consiliului Județean, mai era cu premierul, cu șeful partidului, vreo 2 miniștri și încă ceva din ăștia. Ranguri grele. Și ei se minunau că ce treabă bună au făcut. Nu-i așa? Vă uitați, ce fain am făcut noi aici. Și se ridică și, domnul arhitect, nu știu ce, face semne. Erau 10 de metri între noi, ne-am dus cu toți studenții. S-au creat așa ca două armate înainte de a se... ca două jumătăți ale grămezii de la rugby, înainte de a se încleșta așa. Și rămâne în picioare președintele, noi ne-am așezat și omul zice, domnilor, că erau cam domni, nu prea erau doamne printre ei, domnul arhitect, da, tot ce vedeți aici, că a ieșit bine, este meritul meu. El spunea asta. N-a ieșit totul chiar perfect. E din vina domnului arhitect. Și toți au râs. Și studenții și mărimile. Omul era cât se poate de sincer. Cât se poate de sincer. La 10 ani după, un jurnalist român, care trăia în Germania, a făcut un podcast, parcă așa îi zice, glumesc, cu acest președinte, mergând pe ideea, stadionul a aniversat 10 ani, că a fost ctitoria lui cea mai importantă pentru Cluj și așa mai departe și cu care s-a asociat.
a pierdut alegerile atunci, după aia a revenit și acum e președinte. Te salut dacă voi vedea vreodată acest film. Și i-a luat acest interviu, a făcut acest podcast în care omul povestea cum acest stadion care îi se datorează, el s-a inspirat de la Alianța Arena de la München, care nu există nicio asemănare, nici materială, nici fizică, nici morfologică, dar ăla era mare, Herzog și de Mero. El s-a inspirat și a dictat ca aceea să fie direcția, nu are nicio legătură cu realitatea. Și că arhitecții au făcut treabă bună, dar la un moment dat au greșit proiectul, cam așa s-a exprimat, și el s-a dus cu, țin minte cum i-a spus, topometrist, a dus cu un topometrist acolo și l-a corectat, a luat niște măsuri ca proiectul să se poată face, că era greșit, era defect proiectul. Bă, și am ascultat chestia asta pe internet așa și am zis, L-am căutat pe jurnalistul respectiv, l-am găsit, i-am scris, zic, domnule, nu-ți reproșez absolut nimic, tu ai ținut un microfon sub gura celuilalt, dar n-are nicio legătură cu realitatea. Ce, vai, mă iertați, n-am ce să te iert, că tu n-ai nicio problemă. De ce, vreți un drept la replică? Nu mă interesează, a fost de mult. Dar zic, uite ce interesantă, nu știu, poate dumneavoastră ca jurnalist, poate eu vă spun dumneavoastră cum stau lucrurile ca să trageți și dumneavoastră niște concluzii, poate o să mai luați un interviu cuiva, să vedeți cum se scrie istoria. Ce interesantă e chestia asta. De-aia spuneam că tipul era foarte sincer. Da. Apropo de cum se scrie istoria, am privit sau am expus proiectele astea ca pe niște exemple reper, ca pe niște exemple de bună practică. Doar că, nu știu, doar arhitectura construită e cea care a modelat ăștia 25 de ani, ci și pedagogia. Iar pentru fiecare dintre voi, de fapt, uite, întrebarea e, pedagogia e o practică paralelă sau inclusă în practica voastră? A. Și B. Cum ați putea influența prin practicile pedagogice viitorul arhitecturii, următorii 25 de ani? Ce ar fi să încep tu? Exact. N-am nicio problemă în asta, Iulia, dar eu cred că profesia de arhitect este foarte generoasă, e foarte frumoasă în primul rând, îți oferă o grămadă de ocazii să te dai cu capul de pereți, câte vrei și câte nu vrei, deci e și aventuroasă, pentru mine seamănă, eu în tinerețe am făcut speologie și seamănă foarte mult cu speologia, care e și aventură, sport, artă, adică ajungi într-un loc uimitor de sculptural, de interesant, deci simți niște senzații acolo și multe alte, și spirit de echipă, pentru că în peșteri nu te duci singur și nu trebuie să-ți calculezi. E ca o expediție pe munte, e ca o cucerire, Și, paranteză, mai e și senzația extraordinară pe care am trăit-o ca speolog de a descoperi o galerie în care n-a mai fost nimeni niciodată. Deci între asta și primul pas pe lună nu văd mare diferență. Noi aveam 18 ani atunci. Adică a fost primul care și-a lăsat urma într-o galerie, într-o peșteră din Munții Rodnei. Interesant, bine, nu că și-a lăsat urma, ci că am descoperit-o, cartat-o, măsurat-o, redat-o culturii speologice din România. Acum, bine, puteți să vă imaginați că Clujul e orașul în care Racoviț a creat primul institut de speologie din lume și noi eram ca tineri foarte marcați de chestia asta. Și da, pedagogia merge în opinia mea cu arhitectura și dacă o să vă uitați în lume, nu în România, că aici este o discuție foarte, foarte aprigă în ordinul arhitecților
contemporană, actuală, în care foarte mulți arhitecți spun că sunt nemulțumiți de faptul că o bună parte dintre cei care sunt în structurile de conducere a ordinului predau în universități. Și ei consideră că dacă te uiți așa după numere și majorități, profesia de arhitect, pentru că ordinul este profesia, universitatea este educație. Profesia de arhitect trebuie reprezentată de cei care practică profesia și sunt tipici pentru profesie. Ori tipic pentru profesie, că sunt 11.000 de practicanți către 12.000 acum, nu este să fii profesor universitar. Și atunci există această paradigmă care e, după părerea mea, complet alterată de niște preconcepte, pentru că, repet, dacă vă uitați în lume, universitățile atrag arhitecții, culeg, în general, din profesie și încearcă să ofere studenților contacte cu arhitecți care merită, deci lucrul ăsta, sportul ăsta se întâmplă, nu degeaba l-au cumpărat cei de la Harvard în 1940 pe Gropius și l-au făcut decan la Harvard când au constatat că școala lor era captivă într-o paradigmă neoclasică și ăsta făcuse Bauhaus-ul și, mă rog, l-a închis Hitler și cu ai lui și nu? Deci el fiind totuși un arhitect practicant, un arhitect care a produs arhitectură. Dar nu e vorba doar de astfel de exemple celebre și vechi, ci de faptul că uitați-vă la școala de la București, care o aveți aici, cred că foarte mulți dintre cei expuși pe care i-ați găsit aici, îi veți găsi în ateliere. Mi se pare cât se poate de firească această relație, în pofida opiniei celor care spun că școala e școală și practica e practică. Deci există clar un avantaj pentru studenți să se întâlnească cu oameni care, dacă pot, dacă au capacitatea, generozitatea, sacrificiul, că nu e ușor să le faci pe amândouă și să le faci cât de cât bine, asta puteți fi siguri. Deci undeva trebuie să tai ceva. Eu vă pot spune ce am tăiat eu, dar nu sunt tipic pentru lumea asta, sau ce îmi lipsește, sau unde am pus mai multe lemne pe foc decât în mod normal. Sigur că te poți uita și invers. Există foarte multe birouri de arhitectură în care studenții își doresc încă de pe băncile școlii să ajungă și să lucreze și li se și întâmplă. Și cu fericire spun că în biroul nostru, care are 28 de ani, anul ăsta, există câțiva tineri, care nu mai sunt tineri, care încep să aibă părul gri ca și mine, și care sunt acolo de la început și nici nu-și pun problema să nu se văd altundeva. Și sunt cei mai buni parteneri. Probabil că ei vor duce birou mai departe. Deci a fost primul lor loc de muncă. De ce? Pentru că ne cunoșteam din școală. N-a fost nevoie de interviu și perioadă de probă sau lucruri de genul ăsta, pentru că, de fapt, a face arhitectură înseamnă a comunica cu ceilalți, a te înțelege, a avea, nu cum zice francezul, același Weltanschau, nu? Deci a vedea lumea în aceeași manieră, avea aceleași valori, cum spuneai tu. Deci legătura asta este, sigur că ea este delicată și nu trebuie abuzată, pentru că poți să cazi și în alte excese, dar e foarte, foarte bine și foarte firesc să existe astfel de legătură. Evident că trebuie să spun și partea cealaltă. Am toată admirația pentru cei care sunt profesori și nu practică, deci care au decis să fie profesori și și-au găsit vocația asta și ei sunt foarte necesari și foarte importanți. Și cei ca noi, de exemplu, pentru că și tu și Florian, amândoi sunteți profesori și încă oameni piloni, a spune, ai școlii Mincu de la București. Noi n-avem ce au acești profesori dedicați. Nu putem, n-avem cum. Există niște limite în opinia mea.
Spre exemplu, eu niciodată nu m-am identificat, deși în universitate există această presiune extraordinar de mare să faci cercetare. Eu nu mă pot identifica cu un cercetător. Eu sunt arhitect. Poate că, adică evident suntem obligați să ne face și plăcere, să scriem, să publicăm, să transformăm ceea ce simțim și știm în cuvânt. Dar nu i-aș spune cercetare chestia astea în niciun caz, așa cum se pomenește în mediul academic. Evident că cineva ar putea spune că research by design sau că tot ce facem, practica arhitecturii e ea însăși o formă de cercetare, eu aș zice mai degrabă de căutare, dar în mediul academic cuvântul ăsta, ca și cuvântul obținut, cuvântul cercetare s-a consolidat așa. Mie mi se pare, repet, dorință, strădanie, căutare și dacă găsești, ai cercetat și ai găsit. Era mai simplu când eram eu prima. Nu, glumesc. Glumesc. Cred că, da, lucrurile plecând de la bun început în paralel, deși la mine intratul în facultate n-a fost o dorință inițială. Îmi doream să lucrez, dar apărând Revoluția și toate evenimentele acelea, institutele de proiectare au avut o perioadă de pauză, să spun, sau mă rog, de reconformare și am încercat. Adică am încercat să văd cum e cu studenții și cred că asta este locul în care simt foarte clar acești 35 de ani, în felul în care mă raportez la ei și încep să văd chestiunea asta didactică, care, acum, vezi, o să spun, eu cred că educația e educație și practica e practică, în sensul că nu se influențează, adică mă cert tot ce bagajul ăsta, ceea ce am făcut și facem și începem să știm din lucru, din practică, se duce direct către student, automat. Însă școala este locul ideilor libere, adică locul în care ei trebuie să își dea seama să ia măsura lucrurilor, să înțeleagă chestiunile mari, adică ideile importante și cred că asta este extraordinar, influența pe care și ceea ce le dăm lor ne influența pe noi, că de la o predare, așa cum am fost învățați, școala noastră destul de funcționalistă, care sigur că era preocupat de obiectul care rezulta în final, dar fundamental corecturile erau funcționaliste, adică asta trebuia să se înțeleagă. Am evoluat foarte mult într-o cu totul altă direcție, în care lucrul se face referențial, legat de contextul cultural în care se dezvoltă, de deschiderile de idei și, practic, încercarea atelierului este de a nu lăsa studentul să lucreze fără idee, fără a ști ceea ce trebuie să ducă mai departe. Asta este, de fapt, ce facem și la birou. Și lucrurile se duc întotdeauna împreună și trebuie să recunoaștem că exercițiile cu studenții, tocmai pentru că sunt în planul ideilor în principal, ne-au și format gândurile de birou, gândurile pe care după aceea, cum să spuneam, cumva că încercate cu el și răsucite pe toate părțile, cumva ne-au alimentat și lucrul în birou. Sigur că lumea care nu intră în facultate poate să spună, da, și-am auzit comentariul ăsta, voi vă luați direct oamenii din facultate. La prima mână. La prima mână, da. Da, este foarte adevărat, dar muncim cu ei ca să ajungă la momentul la care putem să-i luăm ani de zile. Ca să fie... Deci, sigur, e normal. După ce îl iei când nu știe nimic, când e nou în domeniu, ai foarte mult de tras. Și din cât sunt acolo, unii
încep să simți că merg pe calibru pe care îl cauți. Nu sunt toți așa. Și se creează o legătură care e foarte interesantă între studentul care vrea și își dorește să fie ca tine, să facă așa ca tine și să obțină ceea ce tu faci și această dorință de a-i vedea cât de departe se pot duce, adică să-i împingem cât mai mult și unii reușesc. Așa că e o legătură care se formează în această direcție a atelierului de proiectare, care e foarte specială și care trebuie să recunosc că mă încântă. Adică am avut sigur întotdeauna și mi-am spus acum totuși sunt profesor, chiar trebuie să stau orele de atelier complet și pe deasupra și asta am făcut de când mă știu în școală. Dar pentru că intru în atelier și nu mai îmi dau seama când trece timpul. Dacă studenții îi văd că vin cu ceva. Este foarte trist când vin cu mai nimic. Și aici apare un fenomen al generațiilor noi și al crizei pe care o înțeleg că pot să o aibă birourile, pentru că structura studentului se transformă pe măsura transformării societății și modului de gândire. Într-un soi de flash-uri de concentrare și de atenție. Adică nu atâta de informație, dar sunt niște flash-uri care nu reușesc să pătrundă, să se ducă în profunzime. Da, e foarte frumos când poți să le combini. Și e o mare bucurie după aceea să vină la birou și să-i vezi că cum vor să facă așa și te chinui cu ei îngrozitor de mult pentru că nu știu așa și că durează până reușesc să și știe. Din punctul ăsta de vedere, cred că suntem un birou ușor eșuat, pentru că trebuie să spun, deși am făcut tentativa asta de a ține oamenii în birou, nu ne-a ieșit chestia asta. Adică vreau să spun că întrucâtva, cred că ne consolăm cu gândul că erau atât de buni, adică așa de buni au fost încât trebuia să plece pe cont propriu. Da, e firesc, da, e și foarte sisific să fii în situația noastră, să o iei tot timpul de la început. Dar nu e nimic, o să-și dea și ei seama de chestia asta. O să mai stau un minut pe asta. Da, normal. Da, uite, două lucruri aș vrea să comentez la chestia asta. Odată că când am împlinit noi 25 de ani, acum 3 ani, am numărat câți oameni au trecut prin birou și am ajuns pe la vreo 170 și ceva. Deci și de la noi pleacă. Stai, dar ăia care rămân, rămân. Dar mi-aduc aminte ce mi-a spus Ian Ritchie, mare arhitect londonez, care mă bucur foarte mult că îl pot numi printre prietenii mei. El a creat o chestie care o numește The Ritchie Network. Deci absolut toți care au trecut prin birou și cu care au lucrat împreună a ținut legătura cu ei și a încurajat ideea asta de a avea o rețea oriunde s-au dus în lume și mi-a spus că unii, făcându-și propriile birouri, apelează la experiența lui, la reputația lui, la sfaturile lui și așa mai departe, când au nevoie și pe baza acestei chestiuni, adică o despărțire frumoasă, un tip de cum își învață barza pui să zboare, știi? Și lucrul ăsta mi s-a părut extrem de frumos pentru o persoană experimentată ca el. Un lucru scurt vreau să mai spun apropo de profesor și de relația asta cu studentul. Eu cred că, cum spuneam înainte, că admiram 2 tipuri de arhitecți, eu văd 3 tipuri de profesori. Cel care pune mâna și îți face soluția, nu, la atelier, zice, stai să-ți arăt cum, nu așa se face, da? Și ți-o dă și zice, pune-o la scară, dezvoltă-o pe asta. Deci aia care vin cu nimic pot să plece cu ceva și după aia au de... Cel care vine și spune, nu, încă n-ai o idee suficient de puternică, mai caută, mai
îți pune oglinda, știi? Dar nu pune mâna, nu pune mâna, nu se implică, nu preia problema ta. Ți-o explică și te ajută să știi că ai o problemă și te încurajează să o rezolvi, și cel care spune mai trage, poți mai mult. Și cam atât. Deci, cred că toate 3 speciile există în diverse formule, le-am întâlnit și eu, le văd și în jurul meu, și că sunt foarte multe nuanțe ale acestor relații despre care vorbim. De aceea probabil că nu se poate face nici o regulă și nici o situație ideală, dar putem vorbi de mentori, că ne întoarcem circular la ce spunea Iulia în prima intervenție cu George Filipianu și ce spuneam eu de Puiul Lungu. Acești mentori trebuie să existe. Eu cred că suntem o profesie care funcționează cu mentori. Nu se poate altfel. Aici nu cred că sunt variante. Aia cu mentor și aia fără mentor. Sunt aia cu mentor și restul nu sunt. N-ai cum să ajungi în... Mentori sau key figures? Acum, nu știu, key figures, nu i-am pe radar, nu știu ce înseamnă, dar mentor știu, că eu i-am numărat la un moment dat pe ai mei și am început să scriu despre fiecare dintre ei, pentru că așa simt acum, și vorbesc de 7 persoane, dintre care vreo 3 sunt încă active, adică încă mă duc la mentor și mai întreb una alta. O ultimă întrebare mai permit, că v-am ținut destul. Mă întreb așa. Ați fost martori, nu știu, maturizării profesiei și ați și contribuit la maturizarea profesiei în tot acest timp. Maturizarea însemnând trecere prin diverse, nu știu, obstacole sau provocări. Care credeți că ar fi provocările viitoare? Nu știu, tehnologia, societatea, însăși cultura, I don't know. Șerban? Sau Iulia. Trebuie să mă gândesc un pic. Dar înainte o să mă gândesc vorbind. În urmă cu... n-aș spune câteva luni, așa aproape câteva săptămâni, am sunat pe Șerban Sturza și, sigur, l-am întrebat ce mai face. Era... e pe lista mea de mentori. Și am ajuns inevitabil să vorbim și despre ordin și despre provocările văzute din organizație, că amândoi am trecut pe acolo și am și lucrat împreună o bună perioadă de timp pentru profesie. Și el mi-a spus, zice, așa cum văd eu, spunea el, cred că noi arhitecții, se referea evident la ordin și la cei care ar urma să vină să ducă lucrurile mai departe, ar trebui să pornească de la a înțelege ce se întâmplă în lume acum, că lumea s-a schimbat și că de acolo ar trebui să pornim și nu de la noi înșine, ci de la lume, de la înțelegerea naturii acestor schimbări, a problemelor, a nevoilor și de la lume în general și de la vremuri și nu de la noi, nu știu, din București, din România, dintr-o anumită economie sau piață sau cultură care se termină la graniță. Ci trebuie să înțelegem lucrurile în profunzimea lor și mi-am dat seama că este într-adevăr o formă de a gândi lucrurile și a identifica problemele și cred în continuare că arhitectura este profund, nu e paralelă cu lumea asta, cu societatea cum discutam noi, cu provocările lumii, întotdeauna arhitectura a trebuit să dea răspunsuri la ceea ce se întâmplă sau ceea ce ar vrea să se întâmple, ce ar vrea oamenii să se întâmple. Nu, de aceea arhitectura a umplut niște goluri într-un anumit fel după ce războaiele au devastat,
au păstrat sau schimbat anumite culturi când au venit unii și s-au așezat peste alții și au preluat sau au adăugat un minaret sau au demolat și construit altceva sau așa mai departe și că una dintre extraordinarele provocări pe care le văd eu pentru profesia noastră este să reușească cumva, nu știu, pentru mine mai mult ca oricând, să îmbine nou cu vechiul. Să facă ca lucrurile să se potrivească între ele și să nu fie atemporale. Și îmbinatul ăsta noului cu vechiul spune în felul următor, că mi s-a părut că toate aventurile teoretice, filozofice, pomeneai de deconstructivism, la un moment dat putem vorbi de parametricism, de tehnologie, de lucruri care caută formă sau care rezolvă funcțiuni. Pentru că și programele de arhitectură sunt în mare schimbare și așa mai departe. Toate lucrurile astea n-au reușit, nu spun au eșuat, că ele au aportul lor la cunoaștere și la dezvoltare, n-au reușit foarte bine acolo unde nu știu, s-au manifestat izolat. Deci discuția asta despre ce păstrăm și cum transformăm mi se pare cea mai importantă provocare, pentru că știm cu toții că o să construim mult mai puține case noi și mult mai mult o să prelungim viața sau o să transformăm casele care există. Asta este o nevoie, o dorință, un firesc, sau casele noi pe care le vom face în așa fel încât să poată să fie suprascrise. Că asta este o chestiune la care noi suntem responsabili să le facem în așa fel încât să poată fi transformate de alții după nevoile lor. Vorba lui Werner Sobeck. Cât de arogant poți să fii să ai pretenția că știi astăzi ce nevoie o să aibă oamenii peste 30 de ani sau peste 50 de ani și să le torni într-o formă construită foarte, foarte rigidă. El, spunea Sobeck, nu-mi permit să fac lucrul ăsta și atunci obsesia mea este să mă gândesc cum îmi poate transforma cineva casa dacă va avea nevoie de lucrul ăsta. Da, cred că sunt în acord cu tine aici, perfect. Deși n-am înțeles foarte mult sensul privirii din afară, mi-e și puțin teamă de privitul ăsta din afară, știi, în privința evoluției arhitecturii locale. Ce înseamnă privi din afară? Din exterior, peste graniță, nu? Din ce se întâmplă în Europa. Dar această responsabilitate asupra felului în care construim, da, cred că ăsta va fi subiectul în continuare și cum anume gestionăm cu lucrurile pe care le avem și ce facem nou, cât ne permitem să facem nou. Aș zice că am sentimentul, din punctul ăsta de vedere, că suntem total defazați în acest moment. Adică, uite, suntem în momentul, 2-3 zile, 1 decembrie, și mă uitam ce deșanțată pregătire se întâmplă pentru acest Crăciun, printr-o risipă cumplită de materiale, de decorații, de ceva așa excesiv pe care nu l-am mai văzut în altă parte. Deci Europa deja este calibrată și probabil că acolo gândea Șerban Sturza. Deci anul trecut am avut bucuria de a fi la Florența într-o perioadă similară și nu am văzut niciun maimuțoi pe casă. Am văzut niște superbe proiecții care nu atingeau monumentele și lumea stătea și cu muzică, deci un adevărat spectacol în perioada respectivă, o bucurie să vizitezi un oraș care ziua își păstrează splendoarea orașului, nu? Și cu patrimoniul la vedere, și noaptea se transforma într-o nebunie de sunet, de culoare, și în fiecare zi putea să schimbe acest lucru.
Noi ne-am trezit, acum ne trezim, am văzut o competiție de asta îngrozitoare, care iese și în stradă, se agață de case, de decorații, de... M-am întrebat că am fost în comisia asta de cultură în avizare și, dom'le, ca să dăm o autorizație pentru o reclamă luminoasă, stăteam, pritoceam cum stă pe casă, cum se așează perpendicular, lateral, să nu obtureze, să nu știu ce. Știi bine, Sidonia. Da? Și astea stau, Doamne, deci este ceva, o demență. Deci nimeni nu spune nimic. Deci cred că suntem foarte înapoiați, pentru că e o risipă financiară, o nepăsare până la urmă față de ce există, ce este orașul, și lucrurile se pot face mult mai elegant. Adică o lipsă de eleganță. Deci un fel de ne dăm în stambă ca la Bâlci, altădată. Deci suntem încă în etapa Bâlci în oraș. Și probabil că asta ar trebui să fie lecția pe care trebuie să o luăm din ce se întâmplă în Europa, care privește lucrurile cu foarte mare responsabilitate, și grijă împotriva acestei risipe deșanțate. Da? Asta cred. Oare nu știu dacă e bine să terminăm așa. Asta e calibrat răspunsul pe momentul ăsta foarte... Exact. Vă mulțumesc mult pentru această conversație, a fost grozav. Mulțumim, eu aș vrea să vă felicit pentru acest enorm efort de a pune împreună atâtea proiecte în expoziție și pentru inițiativa asta de a considera ansamblul arhitecturii și cu cei care vin proaspeți și cu cei care poate se pregătesc de retragere. Mi se pare o punere împreună foarte frumoasă și vă felicit. Și eu vreau să spun ceva la sfârșit, că mi se pare un gest firesc, în primul rând, deci să faci așa ceva din când în când, în anumite momente. Mi se pare un gest firesc să te uiți și să-ți pui probleme și întrebări. Oare ce s-a întâmplat, oare ce ar trebui să se întâmple, și să arhivezi și să dezarhivezi, dar sunt convins că vă gândiți la ce să faceți adică eu știu, așa se întâmplă și când proiectezi. Faci ceva și îți mai vin încă 100 de idei în paralel și le pui deoparte, așa că nu te întreb încă, dar sunt convins că mai ies niște... itinerare la Cluj. Da, niște proiecte, bun, și de itinerat, dar nu numai asta, de ceva care stoarce un pic mai mult ce ați găsit căutând prin paginile reviste, prin albumele pe care le-ați scos. Adică eu sunt foarte interesat și chiar am făcut o mică echipă acasă cu care ne-am propus să producem un ghid de arhitectură recentă. E o idee veche, dar acum se pare că ne-am mobilizat mai mulți pe o minte și o să o facem la Cluj. Un ghid de arhitectură recentă la Cluj, înțelegând prin arhitectură recentă ceea ce s-a întâmplat acum, în perioada asta. 25, 30, 35 de ani, cam atât. Și am început să lucrăm și doar atât mai spun că e o dorință foarte mare și mi se pare că tot timpul găsim, și colegii cu care îmi povestesc, găsim noima acestei acțiuni. Și am făcut un exercițiu, experiment în practica de vară a studenților. Le-am spus, mergeți prin oraș, am împărțit harta pe sectoare foarte riguros. Voi acolo, voi mergeți acolo, după aia schimbați între voi și le-am cerut să recolteze. Le-am dat niște posibile criterii, am avut o discuție de genul ăsta, ce ar însemna o arhitectură care merită să ajungă într-un ghid. E o discuție destul de grea și e grea pentru noi toți să vedem la sfârșit cum triem și cum selectăm, dar a fost extrem de interesant ce au găsit studenții, care ei, având acum 20 și câțiva puțini de ani, sunt mai tineri decât perioada pe care o investighează și atunci când mergeau mai la coadă, astea mai recente le nimereau. Ieșeau niște lucruri foarte interesante, adică propuneau ca arhitectură recentă lucruri foarte bine făcute care nu erau deloc recente. Sau invers, le scăpau niște lucruri interesante. Mă rog, deocamdată suntem la faza asta în care ne-am mirat și ne-am uitat cu toții la recoltă și
ne-am propus să lucrăm în continuare. Dar asta e povestea noastră. Voi aveți pe a voastră aici și sunt convins că poate să iasă în continuare ceva la fel de bun. Apropo de publicații, și cu asta putem să și încheiem, mâine intră în print noul număr al revistei Glu, care o să vă regăsiți parte din opiniile pe care le-ați împărtășit în interviurile ce au făcut parte din această expoziție. Deci vom sedimenta acolo direcțiile discutate împreună cu voi, dar următorul număr al revistei inaugurează și o rubrică nouă, Critică de arhitectură, semnată de Șerban Țigănaș. Dans pe sârmă, da? Dans pe sârmă. Hai să aplaudăm. Mulțumim mult! Mulțumim! Gata, l-am închis.